Peștii beta, cunoscuți și ca peștii luptători siamezi, sunt pești de acvariu incredibil de populari care provin din familia peștilor gurami, Osphronemidae sau Anabantoidei și sunt originari din Asia de Sud-Est. În sălbăticie trăiesc în Thailanda, Cambodgia, Indonezia, Laos, Malaezia și Vietnam. După cum probabil știi deja, peștii beta sunt pești tropicali, așa că aceste locuri calde sunt ideale pentru ei chiar și în timpul iernii. Peștii beta sunt cunoscuți pentru culorile lor vibrante și pentru notul grațios și pot fi o adiție excelentă pentru orice locuință, dar înainte de a aduce acasă acești pești frumoși, este important să le înțelegeți nevoile și cum să le amenajați un acvariu. În acest videoclip îți voi arăta tot ce trebuie să știi despre cum să creezi căsuța perfectă pentru peștișorul tău și să oferi cea mai bună șansă peștelui de a avea o viață sănătoasă și fericită. Vom discuta de asemenea despre importanța unui sistem de filtrare și despre rolul plantelor vii din acvariul tău. O să fie un video cu mai multe episoade, așa că nu uita să vizionezi și celelalte episoade. Dacă ești gata, să-i dăm drumul! Permiteți-mi să vă spun că peștii beta, în special Beta splendens, sunt printre cei mai populari și mai vechi pești din hobby-ul acvaristic. Ei există pe piață într-o varietate foarte mare de culori, forme și mărimi, la prețuri accesibile, ceea ce îi face favoriți printre acvariștii începători. Peștii beta au o formă a corpului foarte raționalizată. Acest lucru a permis peștilor beta sălbatici să înoate rapid și eficient prin apă ca să prindă prada. Masculii tind să aibă corpurile mai groase și să aibă de asemenea aripioare mai lungi. Cozile lor, aripioarele anale și aripioarele dorsale, îi fac să pară mult mai mari decât femelele, dar dimensiunea corpului lor este aproape aceeași. Peștii beta au fost de asemenea modificați morfologic de-a lungul timpului, rezultând cozi și aripioare mari cu care înoată dramatic în acvariu. Acesta este unul dintre fapte care îi face speciali. Dimorfismul sexual este prezent și la peștii beta, masculii având culori mai vibrante și înotătoare mai elaborate decât femelele. Un alt fapt interesant despre acest pește este că au un organ labirint, un organ folosit în mod similar plămânilor la mamifere și pot prelua oxigenul direct din aer în loc să-l ia din apă prin utilizarea branhilor. De reținut că majoritatea peștilor, chiar dacă se ridică la suprafața apei, nu pot asimila oxigenul direct din atmosferă. Organul labirint ajută oxigenul inhalat să fie absorbit în fluxul sanguin, drept urmare, peștii labirint pot supraviețui pentru o perioadă scurtă de timp în afara apei, cu condiția să rămână umezi. Acesta este al doilea fapt care îi face speciali. În prima perioadă a vieții lor, alevinul Beta splendens este total dependent de branhii. Organul labirint, care permite speciei să respire oxigenul atmosferic, se dezvoltă de obicei la vârsta de 3 până la 6 săptămâni, în funcție de rata generală de creștere, care poate fi foarte variabilă. Beta sunt cunoscuți pentru că sunt foarte teritoriali, cu masculii predispuși să atace alte specii sau unii pe alții dacă sunt găzduiți în același acvariu. Fără un mijloc de scăpare, acest lucru va duce de obicei la moartea unuia sau a ambilor pești. Peștii luptători siamezi sunt endemici în câmpia centrală a Thailandei, unde au fost domesticiți pentru prima dată cu cel puțin 1000 de ani în urmă și sunt printre cei mai vechi pești dintre toți peștii din acvaristică. Copii thailandezi au descoperit practic acești pești frumoși de luptă. Acești copii strângeau pești beta de pe câmpile de orez și le priveau cum se luptă de îndată ce erau așezați împreună într-un recipient. În scurt timp, cum adulții au prins pe copii, pariurile pe luptele de pești beta au devenit comune, că doar de ce să nu faci bani din orice și ce este divertisment mai bun decât să vezi curgând sânge ca între gladiatori. Thailanda era atunci Siam și în cele din urmă peștele beta va fi cunoscut drept peștele luptător siamez pentru comportamentul și locația lui. Denumirea beta și-a primit numele de la un clan antic de războinici numit Beta. Și acesta este al treilea fapt care îi face atât de speciali. Beta sunt în mare parte pești solitari și vor revendica un teritoriu și vor lupta împotriva oricărui pește care încearcă să intre în spațiul lor. Ei au fost crescuți inițial pentru agresivitate și supuși unor meciuri de noroc asemănătoare cu luptele de cocoși sau luptele dintre gladiatori. Regele, în acea perioadă, Rama al III-lea, a decis să reglementeze și să taxeze lupta cu peștii beta.
Regele era însuși pasionat de acest sport și mai târziu avea să dăruiască o pereche din prețuiții lui pești doctorului Theodor Cantor, un doctor zoolog și botanist danez. Acest doctor avea să crească și să studieze peștii, identificându-i ca Macropodus pugnax sau Beta pugnax, dar din moment ce pești cu acest nume existau deja, Charles Tate Regan i-a redenumit Beta splendens, care se traduce prin un războinic frumos. Popularitatea peștelui Beta a continuat să crească, iar cândva în 1892, un acvarist francez pe nume Pierre Carbonnier a dus primul pește Beta în Franța. De acolo, Beta aveau să ajungă în cele din urmă în Statele Unite în 1910, când Frank Locke i-a dus în California. Ei au apărut publicului pentru prima dată în Occident la sfârșitul secolului al XIX-lea și în următoarele decenii au devenit foarte populari ca pești ornamentali. Îndelungata istorie a reproducerii selective a peștilor Beta a produs o mare varietate de colorații și forme de înotătoare, ceea ce i-a adus reputația de peștele designer al lumii acvatice. Pe lângă popularitatea sa la nivel mondial, peștele luptător siamez este animalul acvatic național al Thailandei, care rămâne principalul crescător și exportator de Beta pentru piața globală. Înainte să continuăm episodul, am o singură rugăminte. Dacă găsești valoare în aceste clipuri, nu uita să lași un like și să te abonezi la canal ca să prinzi următoarele episoade. Click pe butonul de abonare și clopoțel. Peștii Beta în sălbăticie trăiesc în Cambodgia, Indonezia, Laos, Malaezia, Thailanda și Vietnam. Aici trăiesc în păraie și iazuri de mică adâncime, cu mișcare lentă, inclusiv canale, șanțuri de drenaj, mlaștini și plantații de orez. Preferă apa caldă și multă vegetație. Este un pește foarte obișnuit în aceste țări, precum carasul de baltă de la noi. Combinația dintre apa puțin adâncă și temperatura ridicată al aerului face ca gazele să se evapore rapid, ceea ce duce la un deficit semnificativ de oxigen în habitatul natural al Beta. Acest mediu a dus probabil la evoluția organului labirint asemănător plămânilor, care permite peștilor Beta, ca și toți membrilor subordinului Anabantoidei, să respire direct din aer. În sălbăticie au tendința de a trăi în mare parte singuri, la o densitate a populației destul de scăzută, de aproape 2 indivizi pe metru pătrat. 1,7 mai exact. În sălbăticie, o luptă între Beta nu durează mai mult de 15 minute, în contrast cu luptele de oră pe care le fac omologii săi cultivați. Cu toate acestea, este important de reținut că nu toate speciile de Beta sunt agresive. De fapt, o specie care prosperă și crește în mod natural în sălbăticie, Beta imbellis, este cunoscută ca o specie de Beta pașnică. Acești pești tind să fie mai calmi și mai prietenoși decât alți Beta. Beta sunt pești carnivori, așa că trebuie să fie hrăniți cu o dietă bogată în proteine. În natură, ei mâncă zooplancton, mici crustacee și larve de insecte acvatice, precum larvele de țânțari, dar și alte insecte care au căzut în apă. Rar mai mâncă și unele alge. Spre deosebire de unele materiale de marketing din comerțul cu animale de companie, Beta nu poate supraviețui numai cu hrana din vegetație sau rădăcinile plantelor. Aceștia trebuie hrăniți cu o varietate de alimente, dacă se poate vie, iar dacă nu, atunci cu alimente uscate și congelate, cum ar fi Daphnia, larvele de țânțari, Artemia sau Tubifex. Datorită tractului lor digestiv scurt, o caracteristică a majorității carnivorelor, Beta întâmpină dificultăți în procesarea carbohidraților, cum ar fi porumbul sau grâul, care sunt utilizați în mod obișnuit ca umpluturi în multe produse pentru hrană, astfel încât, indiferent de sursă, o dietă adecvată pentru Beta ar trebui să conste în principal în proteine animale, de aceea recomand achiziționarea unui produs specific Beta. Beta sunt suspectibili la supraalimentare, ceea ce poate duce la obezitate, constipație, boli ale vezicii înotătoare și alte probleme de sănătate. Mâncarea excesivă poate polua și apa din acvariu. Vă recomand să vizionați acest video scurt despre hrănirea peștilor. În general, se recomandă să hrănești un Beta cel puțin o dată pe zi, doar cu cantitatea de hrană pe care o poate mânca în totalitate în 3-5 minute.
Resturile de mâncare trebuie îndepărtate pentru că vor altera apa. Unele surse recomandă ca beta să fie supus unui post timp de cel puțin o zi pe săptămână pentru a permite alimentelor să fie complet digerate. Beta poate rezista până la 2 săptămâni fără să mănânce și nu este neobișnuit ca ei să nu aibă poftă de mâncare pentru 1 sau 2 zile, mai ales în urma unor episoade stresante precum schimbarea apei sau introducerea lor într-un acvariu nou. Beta sunt destul de ușor de reprodus, dar este important să înțelegeți comportamentul lor înainte de a încerca. Beta sunt constructori de cuiburi cu bule, adică vor construi în cuib de bule în apă, unde își vor depune icrele. Plantele sau pietrele care sparg luciul apei formează adesea o bază pentru cuiburile de bule. Și acesta este al 4-lea fapt care îi face atât de speciali. Înainte de reproducere, trebuie să te asiguri că acvariul este setat corect și condițiile sunt ideale. Acvariul ar trebui să aibă un filtru cu un debit foarte micuț, un încălzitor setat la 28 de grade Celsius și o mulțime de ascunzișuri și plante de suprafață. Pentru început, trebuie să așezi în acest acvariu un mascul cu câteva femele. Dacă sunt interesați de o femelă, masculii beta își vor deschide branhile, își vor întinde aripioarele și își vor etala corpul într-un spectacol asemănător unui dans. Femelele receptive vor răspunde prin închiderea culorii și dezvoltarea liniilor verticale cunoscute sub numele de bare de reproducere sau linii de reproducere. Odată ce acvariul este setat corespunzător și peștii sunt gata de reproducere, masculul va construi un cuib de bule și va începe să curteze femela. Actul de a depune icre în sine se numește îmbrățișarea nupțială, deoarece masculul își înfășoară corpul în jurul femelei. În jur de 10-40 de icre sunt eliberate în timpul fiecărei îmbrățișări, până când femela este epuizată de icre. Icrele sunt fecundate extern. În timpul și după depunerea icrelor, masculul își folosește gura pentru a recupera icrele scufundate și a le pune în cuibul de bule. În timpul împerecherii, unele femele își ajută partenerul, dar de cele mai multe ori vor devora pur și simplu toate icrele pe care reușesc să le prindă. Odată ce femela și-a eliberat toate icrele, ea este alungată de pe teritoriul masculului, deoarece probabil va mânca icrele, iar dacă nu este scoasă din acvariu, cel mai probabil va fi ucisă de mascul. Icrele rămân în grija masculului. El le ține cu grijă în cuibul lui cu bule, asigurându-se că niciunul nu cade la fund, reparând cuibul din când în când dacă este necesar. Incubația durează 24-36 de ore până când icrele eclozează. Odată ce icrele eclozează, alevinii vor fi în continuare sub grija masculului beta și ar trebui să treacă cam 3 zile înainte de a fi suficient de mari pentru a părăsi cuibul și a înnota liber. Beta splendens poate atinge maturitatea sexuală în 4-5 luni. De obicei, diferențele morfologice dintre masculi și femele pot fi observate la aproximativ 2 luni după eclozare. În timpul dezvoltării, puii beta pot fi hrăniți fie cu mâncare pentru a le vinde din comerț, fie cu hrană vie care o să fie favorizată mai mult. Exemple de hrană vie pentru puii de beta includ artemia, dafnia sau larve de țânțari. Cam atât pentru episodul de azi. În episodul următor vom amenaja un acvariu pentru peștele beta și vom vedea care sunt condițiile ideale în acvariu ca să ai un pește sănătos și fericit. Îți mulțumesc pentru vizionare, iar dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să lași un like și să te abonezi la canal dacă încă nu ai făcut-o. Până data viitoare, nu uitați, țineți-vă mânecile